vreau să recuperăm și să invit pe Ștefana Mihăilescu alături de noi, Head of Learning and Development la Raiffeisen, care îi dau direct microfonul. Mulțumesc frumos! O presiune destul de mare cu recuperat, da, din nefericire, cu recuperat timp. Din nefericire v-am avertizat, deci nu sunteți la first view, ca să zic așa. L-am împins pe Peter Hawkins la 15:30 ca să avem timp să și mâncăm, dar ai minutele promise la dispoziție. O să încerc să fiu cât mai scurtă. Enrico spunea puțin mai devreme despre unul dintre coșmarurile speakerilor, și anume acela de a nu te ajuta tehnologia. Tehnologia mă ajută, dar aș mai adăuga două coșmaruri. Unul este să urmezi după un speaker extraordinar. Al doilea este să fii înainte de masă și să încerci să recuperezi timpul. Mulțumesc frumos! Aș vrea să încep cu mulțumiri pentru echipa Great People Inside, că ne-a dat șansa să fim alături de voi astăzi cu o temă, sperăm noi, care să vă inspire. Aș vrea să-i mulțumesc Irinei Kubinski, e șefa mea, și pentru aceia dintre voi care v-ați uitat poate pe agenda inițială a evenimentului, ați văzut poate că ea urma să prezinte. Din acest motiv, v-ați mulțumit cu mine. Este al Irinei Kubinski, pe care o să ți-l dau ție. Irina Kubinski este de asemenea unul din cei mai cunoscuți și ambasadori ai... Cred că îmi trebuie un microfon, nu? Poftim. Toată lumea s-a recunoscut. Irina Kubinski este un ambasador al dezvoltării personale și știu că îi împinge tot timpul pe proprii colegi să participe la training-uri și cursuri de dezvoltare personală. Insistă foarte mult să colecteze informații reale și să îi sprijine pe aceștia în dezvoltare. Așa că acest premiu va ajunge la ea prin tine. Îți mulțumesc foarte mult, iar minutele pe care ți le-am mâncat le ai înapoi. Și noi vă mulțumim mult și da, ia m-am împins astăzi aici. Și încă nu știu dacă iubesc scena, o să am ocazia să aflu, dar sper că mă iubește scena pe mine, așa că haideți să mergem în subiect. Am oscilat foarte mult în a alege tema cu care să venim astăzi în fața voastră și asta pentru că sunt foarte multe subiecte fierbinți pe agenda echipelor de HR, așa cum am tot auzit și ieri și azi. Și multe preocupări care nu lasă să dormim noaptea. Am ales până la urmă să vă povestim despre un proiect la care am lucrat ceva timp și pe care l-am implementat în Raiffeisen, și anume un sistem de management al carierei. Sună destul de pretențios, așa că o să încerc să simplific puțin. Vorbim despre hărți de carieră, mai simplu. Eu sunt de ceva timp în Raiffeisen, se fac aproape 11 ani, asta așa ca să trec repede peste cine sunt. Nu știu dacă sunt un exemplu de dezvoltare a carierei, dar mi-am propus să vă spun povestea prin care am trecut noi. Nu e o rețetă de succes, e mai degrabă ceva ce pe de o parte ne-a ieșit bine, pe de altă parte sigur mai avem de lucrat la subiectul ăsta. Dar, așa cum spuneam, am considerat că atinge o parte dintre provocările pe care le avem în zona de recrutare, în zona de retenție de oameni, în zona de motivare a lor, de dezvoltare a lor. Am început să lucrăm la acest proiect undeva prin 2015. Totuși, am adus acest instrument de planificare a carierei în organizație anul trecut, fiind, dacă vreți, impulsionați mai degrabă de un proiect din zona de business, care a însemnat rebranding-ul Raiffeisen Bank. Și acest rebranding a fost pentru noi un moment de bilanț, dacă vreți. Aniversam 20 de ani de prezență în România și am folosit momentul pentru a ne uita puțin la ce ne-a adus până aici, ce am făcut bine, ce putem face și mai bine. Nu atât de mult ne-am uitat la modelul de business sau nu am revizuit atât de mult modelul de business, pentru că asta se întâmplă practic zi de zi, iar orice înseamnă produse, servicii, procese, sisteme, poate fi destul de ușor replicat, copiat. Ne-am uitat mai degrabă la ce ne definește, care sunt valorile noastre ca echipă, care e componenta de cultură organizațională care ne face unici.
Și acest rebranding a însemnat practic aducerea într-o promisiune publică, dacă vreți, a ideii de responsabilitate și a ideii că noi ca bancheri în Raiffeisen facem lucrurile așa cum trebuie, o promisiune destul de grea pentru a o face publică și pentru a ne ridica la înălțimea ei. Dar ăsta a fost momentul de anul trecut și proiectul despre care vorbim vine ca o consecință, dacă vreți, a acestei repoziționări de brand. Pentru că și această repoziționare a însemnat pentru noi, echipa de HR, o redesenare a proceselor, a instrumentelor pe care le folosim. Asta în ideea de a face HR așa cum trebuie și în ideea de a susține poziționarea noastră ca angajator responsabil. Rămâne să spuneți voi cât de mult ne-a ieșit. Ce înseamnă responsabilitatea pentru noi? Sunt foarte multe manifestări ale responsabilității, n-aș trece prin toate, m-aș opri doar la acea oferire de informații către angajați și nu orice fel de informație, ci informație relevantă. Și ăsta a fost principalul motiv care ne-a determinat să introducem acest instrument în organizație. Și da, transparența la care lucrăm de ceva timp, considerăm că e un element și un factor decisiv în a construi încredere, încredere care mai departe se duce în zona de... Cred că eram cu un slide peste, da. Se duce mai departe în zona de angajament, am tot vorbit despre angajament zilele astea, și implicit în rezultate. Și s-a vorbit ieri, cred, despre... acele studii ochiometrice, am desfășurat și noi foarte multe studii riguroase cu instrumente ochiometrice și audiometrice, care ne-au arătat că unele dintre cele mai des întâlnite discuții la cantină, ca să nu zic la țigară, sunt cele legate de politica salarială a companiei, care e gradul meu, care e al tău, care e al lui X, dar de ce al lui X e mai mare decât al meu? O bătălie a gradelor. E un semn al curiozității, ce-i drept, dacă ar fi să mă gândesc la ce ne povestea Enrico. Cu toate acestea, crea un zgomot de fond și am realizat că e o preocupare a oamenilor destul de consistentă, pe care nu aveam niciun motiv să nu o adresăm. Motiv pentru care am luat decizia, după ce am trecut mult timp prin dilema shakespeariană, să avem hărți de carieră, să nu avem, am hotărât că orice risc ar avea implementarea acestui instrument e mult sub avantajele pe care le poate aduce. Nu vă imaginați că am trosnit-o cu transparența în organizație așa brusc. Chiar cred că expunerea unui sistem de grading la nivelul organizației e bine a fi făcută în momentul în care organizația și oamenii din organizație sunt pregătiți. Și atunci am lucrat, să zic, pentru o bucată de vreme destul de mult la partea asta de a-i pregăti pe oameni să preia informația asta, să o înțeleagă, să vadă la ce le este utilă. Și am trecut prin câțiva pași pe care am încercat să-i enumăr aici. Bineînțeles că am pornit de la faptul că fiecare își cunoștea pachetul propriu, unde se situează pe nivel de senioritate. Am continuat apoi încurajându-i pe manager să adreseze acest subiect în discuțiile pe care le au cu oamenii lor. Mai departe am explicat în diferite contexte care este filozofia de plată și strategia de plată după care ne ghidăm în Raiffeisen. Mai mult am adus apoi în discuție și referințele pe care le folosim, ce înseamnă studii salariale, cum ne raportăm la piață, care sunt benchmark-urile pe care le luăm în calcul în revizuirea strategiei de plată. Mai departe, i-am pregătit pe manageri să opereze destul de confortabil cu aceste informații tehnice în discuțiile pe care le au cu oamenii lor și să abordeze cât se poate de deschis întrebări care vizează senioritate, grad, plajă salarială asociată gradului, unde mă poziționez în raport cu piața. Am ajuns și la momentul în care am considerat că suntem pregătiți anul trecut să afișăm, dacă vreți, care este sistemul de grading, care este harta gradelor
în organizație și bineînțeles că mai sunt pași pe care îi putem face. Mă refer aici la adăugarea informației vis-a-vis de plaja salarială aferentă fiecărui grad. Așa cum știți, sunt țări care fac asta de mult, inclusiv din anunțurile de recrutare, în care introduc această informație vis-a-vis de plaja salarială aferentă poziției. Ce ni se pare nouă că am obținut și colegii pe care i-am tot întrebat confirmă, într-adevăr, da, am creat mai multă transparență și am eliminat acele discuții underground și întrebări care pluteau așa nerostit și am împroprietărit, dacă vreți, pe oameni cu această informație într-un mod în care au putut să o preia, să o înțeleagă. E adevărat că prima undă de șoc a existat și am avut așa un val de întrebări, de nedumeriri, am venit cu clarificări, ne pregătisem cumva pentru asta. Unda de șoc a trecut, iar lucrurile au intrat într-un făgaș de normalitate în care în acest moment informația e catalogată din strict confidențial în informație publică. Am introdus aici un exemplu a ce înseamnă acest tablou al gradelor în Raiffeisen și cum arată instrumentul, acel ghid despre care vorbim. Și am luat un exemplu din rețeaua Retail. Aici, practic, găsiți și oricare coleg din Raiffeisen are acces la această informație, găsește harta tuturor gradelor aferente pozițiilor din rețeaua Retail, începând cu pozițiile de intrare, că nu merge asta, pe grad 5-6, mergând până la pozițiile de management la nivelul rețelei Retail. Vom reveni la acest exemplu în slide-urile următoare, când o să încerc să vă descriu cam care este employee journey în acest tool. Vorbeam mai devreme de transparență, ăsta a fost primul trigger pe care l-am avut în vedere. Un alt element de care am ținut cont și din nou s-a tot vorbit astăzi și ieri despre engagement. E adevărat că prin introducerea acestui sistem am urmărit și un impact în zona asta, în ideea în care pentru oameni e importantă predictibilitatea și e important să știe care le sunt opțiunile, care le sunt traseele în cadrul organizației. Sunt multe studii care arată legătura între această predictibilitate și retenție. Eu simt că contribuim și noi la acele studii cu introducerea acestui instrument. Și atunci am introdus, să zic, acest planificator de carieră cu gândul și cu dorința de a avea un impact în creșterea nivelului de angajament a colegilor noștri. Și da, aici chiar avem studii riguroase, ne uităm în fiecare an la cum arată satisfacția colegilor noștri pe mai multe dimensiuni, inclusiv acest element. Și suntem foarte curioși, urmează să măsurăm anul acesta, deci ăsta e un rezultat pe care încă nu-l avem, urmează să măsurăm în ce măsură introducerea acestui sistem a influențat pozitiv, sperăm noi, scorul la această dimensiune. Despre ce este vorba, despre ce este acest instrument, pe lângă tabloul gradelor pe care am încercat să vi-l exemplific, el reprezintă în esență un ghid. Nu e o promisiune și nu e limitativ în același timp, e pur și simplu o orientare pe care am vrut să o dăm colegilor noștri atunci când își planifică și își urmăresc un parcurs de carieră. Un alt lucru pe care l-am urmărit a fost să facem și un mic transfer de responsabilitate între HR, manager direct și angajatul propriu-zis, pentru că ne-am confruntat destul de des cu așteptări din partea colegilor noștri de a fi luați de mânuță de către cineva, plimbați pe harta de carieră și așteptări ca lucrurile să li se întâmple. Am vrut să intervenim un pic în a-i responsabiliza pe fiecare dintre ei în rolul pe care îl au cu privire la propriul lor parcurs de carieră. Nu vine cineva să te tragă de mânecă, în primul rând tu ești cel în măsură să-ți planifici și să faci niște pași în direcția în care vrei să te dezvolți.
Ștefana, ne apropiem de ultimele 3-4 minute. 3-4 minute. Ok. Aici am introdus o informație ușor tehnică, o să trec destul de repede peste ea. Desenarea acestui instrument a însemnat un efort destul de consistent și am pornit în desenarea unei arhitecturi a rolurilor din organizație. Nu sunt puține, sunt 540 de poziții unice. Am încercat să le grupăm și aici am introdus doar câteva dintre criteriile pe care le-am avut în vedere în gruparea pozițiilor din organizație. Asta pentru că am vrut să construim sau să arătăm trasee posibile nu doar în interiorul aceluiași unit, ci și interdivizii, interdepartamental. Am inventariat toate rolurile, le-am grupat, le-am mapat, iar pe baza lor am desenat acele hărți orientative despre care vorbim. Instrumentul este disponibil către toți angajații, este accesibil mai mult sau mai puțin oricând și oriunde, mai puțin când pică platforma care găzduiește instrumentul. Ce pot să vă spun despre primele rezultate? Mă rog, mai puțin important în ce am dezvoltat tool-ul respectiv, se poate alege orice soluție. V-am spus că e disponibil prin intermediul unei platforme și anume platforma de e-learning. Angajații care au acces sunt 5150, total joburi distincte, vă spuneam mai devreme 540. La sfârșitul slide-ului găsiți un rezultat de care eu personal nu sunt foarte mândră, și anume rata de accesări unice a instrumentului în primele 6-8 luni, aceea fiind de 24%, dar în același timp e și un why pe care ar trebui să ni-l adresăm despre ce poate fi făcut pentru a crește rata de adopție a instrumentului. Un alt puls pe care l-am măsurat, să zic, recent, vis-a-vis de introducerea acestui instrument, am făcut un scurt sondaj în care am constatat că 66% dintre colegi sunt conștienți că există un demers consistent al nostru în a transparentiza procese, instrumente, politici la care poate până acum nu au avut acces. Dintre aceștia, pe model de pâlnie, 61% dintre ei utilizează platforma, dintre acești 61%, 71% consideră că e și utilă. Din nou, un procent la care merită să ne uităm din punct de vedere al optimizării. Intru direct în exemplu și cu asta am încheiat. Interfața, ca să zic așa, acestui instrument, am încercat să o captez în câteva ecrane. Într-o primă pagină, colegii au acces la un meniu pe care îl vedeți în partea de sus. Aici găsesc o poză cu diviziile, cu membrii de bord și o scurtă descriere pentru fiecare dintre divizii, un ghid de utilizare a aplicației, bineînțeles, un ghid de dezvoltare în care am încercat să sintetizăm pașii și ce ar putea ei să facă pentru a-și planifica și urmări dezvoltarea. Angajatul este rugat să-și introducă numele, asta pentru a crea o minimă interactivitate cu aplicația, după care intră pe firul, dacă vreți, business unit-ului în care angajatul se găsește, identifică poziția curentă pe care o ocupă și aici m-am oprit tot la exemplul rețelei retail și am ales poziția de ofițer de cont. Toată arhitectura informației din aplicație este structurată pe scopul poziției respective, unde este localizat în organigramă, ce responsabilități presupune poziția, ce cunoștințe necesare sunt pentru poziția respectivă. După care îi se afișează colegului navigator acele trasee posibile din poziția curentă către poziții destinație, să le spun. Și aici avem, pe de o parte, mutări laterale pe poziții cu complexitate similară, dar cu conținut ușor diferit, poziționate pe același grad, sau trasee către poziții de complexitate crescută. Spuneam un pic mai devreme că aceste mutări nu se rezumă la divizia sau entitatea în care colegul respectiv activează, ci am încercat să conturăm și mutări potențiale către alte divizii
Și aici vedeți cum dintr-o poziție de director de agenție din retail ne putem îndrepta către poziții din administrația centrală, coordonator produs, coordonator programe. Ne cam apropiem așa de ultimul da, minut. Da, sunt chiar pe final. Un ultim slide, cred, e cel în care am introdus și un cod de culori pe care aș fi vrut să vi-l spun. Cu verde sunt evidențiate mutările în care gap-ul de, nu știu, cunoștințe, abilități între poziția curentă și poziția destinație e ceva mai mic și atunci mutarea poate fi făcută destul de ușor. Cu galben este evidențiat un traseu care presupune un gap mai mare și implicit un efort mai mare din partea colegului respectiv să-l acopere. Cam așa arată acest, cum spuneam, planificator de carieră. Închei cu o frază care susține una dintre ideile de mai devreme și anume că am încercat cumva să responsabilizăm colegii în a iniția ei sau în a prelua ei mai mult din rolul de arhitect al propriei lor cariere. Mulțumesc frumos! Mulțumim, Ștefana!